Ava sabzec unu comata dit interviul ce l-a avut cu Tinisita Maria Caciandu în Budeș de la Radio Constanța, secția armânească, de cum u angrăpsi aist roman. Ca să ne cuzăm la roman, mini u feci aist angrăpseare cu ochii lui ți-a rămasi tu pindu, n-am isat de scâmbilea pindui. Zucheaștea este lucru. Zucheaștea este lucru. Deci nu feci ca un emigrant, ca un acel ce fugit din Macedonia, din locurile lor. Mini, tu te ducherile a romanului, tu te acționează pe treații, tu munța pindui. Ducherile lor sunt atele vechi de la pupâni. Și acel ce va activizează romanul va vedea că zicea niscânți, pindu nu poate schimba fără noi. Noi himșcăm la pindui. Ficiorii, care s-au aruncat ca să țină casele, să țină locurile, să țină limba. Că bine era ei. Tot acțiunea spitreației, n-am istat de oameni, și nu-ți minduia să lasă locurile. De farau cu alții scriară, ca tan de se armânească, cu ochii de cât Românii, cât Macedonie. Ma mine era, până 8 mesi și acolo n-am istat de ei. Cu mintea. Și acolo este mușuteața, că acolo mine intrai tu niezul a sufletului aților, oameni de-a locului. Bine, așa le ziceam, și om de-a locului, și om de-a locului, și oameni ce scâmbile, mutriți zicea preptul, mutriți aici munți, mutriți aici păduri, mutriți aici pulpi, la vigăra, toți aici muntele, rălul, neva pe noi, că noi chim oamenii de-a lor, noi chim oamenii de-a locului. Aia este diaforaua ce Facebook scria mine, că scriai ca un om și până acolo de 100 de ani. Asta este.